Saltar troșii de canționul episodul. Este prima oară să joc astăzi de Frontal Calcit. Hai să ne punem. Dacă nu încerc, dacă o să joc. Dacă atât nu mă știi. Dacă nu, deja am niște pretenții să câștig, știi? Acum pentru prințesă. Chiar că deja am ajuns undeva, știi? Pretenții. Știi, da. Gul'dan versus Anduin. The light shall bring victory. Da, du-te mai bine când asta să ne prindă. Țară. Ia uite, doamne, stau. Tu ce trebuie? Așa e, doamne. Că mă trebuie, da, mă. Sfârșit. Uite, așa mai bine loc în prima. Duele. Nu știu. Da. Da, nu se duce în joc, nu vreau. Spun că da. Uite ce mușca și ce ghear dau de anul. Dar cum să pot să... Asta... Are niște cărți, presupun. Dacă nu e asta. Cum, băi? Ce câte nu. Hai să nu citem. Punem tura viitoare să nu trăim. Și o să-l punem față de... Cred, 2 de meci. Da, o punem pe ele până față. Haideți că deja avem un mod în prima foarte bine. Și sper să câștig. Uite asta, frate. Sunt și frate. Deci la orice caracter. Asta nu e... Interesting. Da, n-ar începe și asta. Stai, frate. Lol. Uitați asta. Da, pentru ce-mi poate face. Să înțeleg altă ceva brăi. Punem următoarea. Și deja avem un slot incredibil. Și am mai dau un hate. Și tot spamează, m-a prins. Și lasă-mă, frate. Asta îți face. Apoi eu știu ce fac. Păi asta și pe tura viitoare, dacă își pune ceva bun, dau cu asta. Dar nu cred că o să fie fac. Aoleu, ba da, cred că o să fie fac. Vedem 5, ok, deci tura viitoare nu se fac. Clar. Nu cred că e calm. Deci... bun! Ce zice nu? Da. Și așa. Se pare că nu mă așteptam, nu până că... Aoleu! Trebuie să-i scot asta. Neapărat. Îi pot scoate încă foarte ușor. Nu dă-i asta. Aoleu, asta. Și n-aș spamează. Ok. Haide. Și pe așa. Vom câștiga de data.
Sunt curios. Aoleu. Păi acum nu scot. Nu știu pe ce. Nu, dă-i. Dă-i. Dă-i și eu pe și dă-i. Până la tot de asta ai pus să scot. Da, dacă ești drag, îl scoți. Să pun asta 4. Deci, în primul rând, asta facem, acum facem asta și îl scoatem. Ok. Aoleu, și am ajuns la multă mană asta. Ai, mă lasă, frate! Dacă m-ar veni acum, nu descântit. Ce tare! Atunci e bine! Scoate. Dacă nu are mai doar 4 de mult. Și dacă nu pun iarăși un taunt, ora viitoare e mort. Să sperăm că da. Să sperăm că nu are vreo magie. Nu, și... Bravo! Da, îți dă haite așa. Da! Cum? What the fuck? Te rog să-mi vină ceva. Fuck. Ok. Și dă hăltii. Lol. Doamne, te rog, Doamne, că ea nu știu cât oară. Te rog, Doamne, cred că ea îți bagă ceva. Da, te rog, Doamne. Am mulți de hălte, așa că îți dai hălte. Ce zic ăștia? Eram sigur. Hai, bă! Dacă știam că sunt vină. Aoleu, ce tare e asta, mă. Oricum, poate să mi le distrugă fraie, că-i scot. Dacă n-are iarăși un taunt. Taunt e așa, că-i taunt. Atacă din prima mea. Ok, atunci e... îl batem. Eu sunt cu taunt. Ok. Sunt de acord. Hai, data 4, e frică că știe că pierde. Na, mă, fraiere. Da! L-am bătut. Doamne, dă să-mi pice asta. Ok. Am câștigat. Nici o carte. Desigur. Bye, buddy. Bye.